Ce ar... Băi, deci nici nu te-ai încadrat cum trebuie, dar îți dă nebani. Da, nici n-ai semnalizat, mă. Te n-aripă. Așa să faci. Ups. Hai că a fost pe fază, bravo. Felicitări. Iată și pe ăsta. Băi, știi cum intră chiloția așa la umbră? Așa și tu, bă, tată. Cum facem cum plecăm amândoi? Da, mersi, mersi, că tu trebuie să-mi dai voie, știi? Cum facem, tată, dacă plecăm amândoi? Uite, pe ulicioara asta, cum făceam? Mama voastră. Iau-te și pe ăsta. Uf. Of, of, of. Faci cu mâna și iei bani. Măi, probabil că dacă n-ai bea, ți-ar da lumea, mă, dacă ai zice că ți-e foame. Dar să fii treaz. Mama voastră, dar băutura voastră. Să... Treci, mă, pe la trecere, mă. Îi văd pe ăștia că se uită aici. Poftiți? Iată, ăla pe bandă de înainte face stânga. Ei! Care urlă, mă? Stai liniștit, nu nicio problemă. Asta e. Se mai întâmplă. Uf. Poftiți? Trebuie să spune că mașina albastră s-a parcat pe o trecere de pietoni. Iau-te și pe ăsta. Bă, zici că m-a așteptat pe mine, mă. Semnalizați dreapta ieșirea din sensul giratoriu. Degeaba. Instructorul
Instructorul cred că stă pe telefon. Degeaba. Ce să vadă el cum face învățăcelul. Ia uite, mi-a arătat el mie cine e șeful. Te oprești, băi, în intersecție și blochezi toate intersecțiile, uite cât s-au prins roșu. Pentru ce, bă? Scoboare muta. Băi, deci... Tu știi ce urăsc chestia asta, mă? Cum, bă, să oprești, să îi ții pe toți pe roșu, că vrea scoboare muta? Nu știu, bă, deci mi se... Nu. Să încep să mă abțin. Eu uite, bă, o ladă de polistiren de... Bă, deci la ce vânt e, dacă vine acum un rafal, direct în gură la copilașul ăsta e bine. Crezi că are mama timp să reacționeze? Ia stai. Salut. Bă, dar n-ar da drumul la pietonii aia, bă, de pe stânga. Mai opriți-vă, bă, și voi, că așa cum voi vreți să ajungeți acasă, așa și vor și pietonii, mă. Ia să vedem, avem și noi puțin loc aici. Nici tu n-ai trecut, tata, nici pe altul n-ai lăsat. Ia să vedem, eu am coarne. Ghidonul cam lat în... Mersi. Vine primăvara, se așterne toată țara, floricele pe câmpii, hai să readunăm copii.